Yes. One, two, 4, 0, 4, 8. Yes. Five, 3, 9, 7, 7, 0. Yes. Seven, 5, 0, 8, 9, 7. Yeah. Six, 8. Yes. Forse si sinceramente, si sente bene, che lì prima data. 1, 2, 1, 6. Yes. Ma in qua c'è qui. O forse è un po' la dracula, ma il tavolo, dentro da. 28. Da, o face două proastă aceea. E tot acolo model. Io faccio verdi ieri. Abbiamo il scuola anche se non faccio manere. Pentru că domnul Munteanu nu se poate așa. Numai pe dâncoace, cum am făcut eu. Nu pot să bag dâncoace. Cum? Așa cum ai făcut tu, nu? Da. Să vină să filmează și acum. Le tai tu. Nu, trebuie transparente, corect, corect, corect. Să punem locul verde. Dorian, dar oare geanta am pus-o undeva? Unde e geanta? La tine acolo în spate, mă? Vai.
Oh, sorry. care se desfășoară în România, în această locație superbă, pentru care, în primul rând, toată columofria română trebuie să-i mulțumească domnului Crez Traian, pe care vă rog să-l aplaudați pentru investiția făcută. În această dimineață, FCI-ul ne trimite ca și observator o mare doamna columofriei mondiale, doamna Marta Vangheli, pe care vă rog să o primiți cu aplauze. Din partea Federației Crescătorilor de Porumbeni din România, domnul președinte Milan vă transmite multe salutări. Își exprimă regretul că nu poate să fie aici cu noi în această dimineață, dar problemele personale urgente apărute în ultimele zile l-au reținut la Ploiești. Totuși, din partea Federației, îi avem alături de noi, mă scuzați că am emoții, pe domnul Zanfir Sorin, secretarul FCPR-ului, domnul Mihai Țurcanu, responsabil veterinar în cadrul Comitetului Director al FCPR și, pentru cei care nu știu, președinte ANSVSA pe România și subsemnatul în calitate de președinte al CNS. Aș vrea... Mulțumim. Aș vrea să vă mai spun că, în ciuda unui sezon extrem de greu, pe care majoritatea dintre noastre știți că l-am avut în vestul țării, și a unui sezon greu și foarte greu la Columbodrom, sper că astăzi avem cu toții o zi plăcută, să ne simțim bine în primul rând pentru că suntem împreună, să vină și porumbeii în ciuda vântului puternic din față și diseară să avem un chef deosebit pe care l-a pregătit organizatorul. Invitații noștri vor tăia panglica de inaugurare a Columbodromului, dar înainte de asta o las pe doamna Marta Vangheli să vă spună câteva cuvinte. Hello, good afternoon to everybody. I want to say all goodbye, to say hello in the name of the FCI, and I hope it will be a good race today. I know there have been many problems this year. It's not only in this country, also our countries have got a lot of problems. I don't know, maybe the weather, maybe other circumstances, and I hear it is this part of Romania really extreme. So I hope it will be a good race, that it will be a good finish, and let me hope that next year will be better weather, better circumstances to have a good race for next year, and that there are not so many losers as this year, because it is a very pity for the pigeons, but nobody can understand what happened, and we only need to try to do our best for the pigeons and for the races. So we hope for we hope good flu this year, now, this afternoon, and that the pigeons will come, and for next year, more and better circumstances. O să încerc să traduc, dar nu am notat chiar tot. În primul rând, doamna Marta ne salută pe toți în numele FCI.
Speră că astăzi să avem un concurs bun, în ciuda problemelor care au afectat atât columbodromul acesta din România, cât și majoritatea problemelor din Europa. Și au auzit și despre concursurile grele pe care le-am avut noi, cei din restul țării, în acest an. Sper să avem o zi bună, să sosească porumbeii bine, să fie un concurs reușit și ea este sigură că organizatorii au făcut tot ce a fost omenește posibil pentru ca porumbeii să primească cele mai bune condiții și speră ca la anul concursurile să fie mult mai reușite și în final să fie și mai mulți porumbei. Din partea Federației, îl rog pe domnul Mihai Țurcanu dacă mă dorește să vă spună niște cuvinte. Bună ziua! Numai din partea Federației, domnul Rus. Da. Vreau să vă transmit un mesaj scurt. În primul rând, în gând al meu, să vă spun că mă simt foarte bine aici între prieteni, între colegi columbofili. Din păcate, de 5 luni sunt plecat de lângă porumbei personal la București și cu această ocazie mă bucur să mă aflu între prieteni dragi și doresc să-l felicit pe domnul Cristraian pentru această realizare măreață, pe cei care au fost alături de lui să îngrijească și să întrețină acești porumbei și să ajungem în final într-o concurență destul de selectă și să vă asigur că în calitatea care o am la nivel de autoritate sanitară veterinară în România, că voi fi alături de voi și tot ceea ce voi face va fi numai și numai în folosul nostru al columbofililor din România, să îmbunătățim din punct de vedere calitativ și, să spunem așa, al sănătății porumbeilor să fie cât mai aproape de cele dorite de noi. Vă mulțumesc pentru invitație, mulțumesc pentru acest difuson de VIP și să vă asigur că orice organizare națională voi fi alături de voi și încă o dată vă asigur că nu am uitat de plecat și columbofilul voi rămâne atâta timp cât voi avea posibilități. Vă mulțumesc din suflet și încă o dată. Trecem acum la momentul tăierii pandricii. Cele 3 personalități de lângă mine vor avea plăcerea să taie pandrica de inaugurare. Și în acest moment s-a deschis oficial columbodromul FCI Romanian Grand Prix. Proprietarul columbodromului vă invită împreună cu delegația oficială la un scurt tur al columbodromului, unde puteți să puneți întrebări despre cum s-a făcut, cum s-a construit, cum s-a trăit și așa mai departe. În plus, pentru a fi sigur că mâncarea oferită porumbeilor a fost foarte bună, producătorul de la Seged oferă fiecărui invitat în limit la 200 de saci de 5 kg, o mostră din mâncarea care au luat-o, care au mâncat-o porumbeii și o puteți duce acasă și încercați și de noastră personal. Acolo este standul producătorului. Deci cei care doresc, împreună cu delegația oficială, cu domnul Traian, sunt poftiți în columbodrom. 15 minute, după aia o să vină porumbeii toți. Pentru cei care doresc de mâncare, se pare că există și un stand de mâncare și de băutură acolo în colț. A venit un domn aici și mi-a spus că bine că s-o deschis, că se usca de foame. Crescătoria e foarte bună. Aveți grijă de la... Yeah. Take care of the antennas. So you could say nothing about the loft or
problems. Sometimes the loss can be the problem, but I don't think that I have seen many lots here, not so much, not so good as this. It's really, the loft is good good air, so it's good, E foarte uscată și foarte very dry. uscată Yeah. și aerisită. Yeah, Good ventilation. yes, yes, but, so that, Certainly not. no, that's really, really good. Foarte bun. Or do you have another idea as veterinary? Ai alte idei pentru Ritma profesii tale de veterinar? Ai altă părere? Asta merge afară. This grows outside. Yeah, You yeah, can feel it. E deschis în partea cealaltă. yeah, legislație It is open at the back side yes, and this goes outside. yeah. That side. There is no, Spate. there is There is no, no drought, no very good ventilation. no, there is not, how do you, the air, you have working of the air there, that is not, that's so. Yeah. Încă nu i-am făcut asigurare. Cum? Nu i-am făcut asigurare. Acum ne aflăm. Dar să simpli și dacă primim. Nu, trage. Nu știi la școală când ne învăța lumânare. Da. La ușă. Și jos, exact, da. Simplu ca bună ziua, adică nu trebuie să fii academician ca să... Ca să-ți dai să-mi pui Da. Sus ai în ghiță. Și cu ghiță. Când ajungea carne la urmele la Dan moest man van vorne schließen goed open. Maar er moest geen different zijn voor droeg. En daarom hebben we veel problemen daarmee met droegonderzoek. Und es war dieses Jahr, es war schon viel besser. Es ist noch nicht, was es komplett sein muss, aber es war schon viel besser. Doresc ca împreună cu dumneavoastră să hotărâm când închidem sau încheiem lista cu pariurile. Mai lăsăm termen de 15 minute sau să continuăm din acest moment lista închisă și pariurile încheiate. Nu avem surprize. Ce propunere aveți? Haideți, cei care ați pariat. Închidem lista, da?
Perfect. Din acest moment, lista de pariuri este închisă. Mulțumim. Când vom număra bănuții, anunțăm și suma sau sumele, 50% primul porumbel, 30% al doilea și 20% primul. Acum am vorbit la Piatra Neamț, este un super derby acolo, puțină lume, pentru că au și un zbor derby, cum aveți dumneavoastră cu inele derby. Sunt 150 de porumbei la super cupă. Super derby de 500 ceva de kilometri, 50 de milioane, 40 de milioane, 30 de milioane și până la locul 10 de 5 milioane fiecare porumbel. Un lucru bun, porumbei încă n-au sosit nici acolo, și acolo o vând din față, e foarte cald. Dacă l-aveau zborul de la Mangalia sau de la Bulgaria, era altceva, dar au schimbat ruta și ei pe Polonia și au un zbor foarte, foarte greu. Așa cum se pare că va fi și astăzi, aici, la Arad. Copilași, haideți mai aproape. Domnul Dan Chebeleu a făcut cadou soției mele 2 bilete de tombolă. Să vedem ce noroc și ce mână ai, domnul Dan. Și acum vă rog să-mi fie îngăduit să începem o parte din biletele pe care să le extragem pentru tombola din acest an. Tombola costă din produse numai pentru porumbei. Le vedeți expuse. În plus, avem o donație pentru tombolă de la prietenii noștri din Szeged-Söreg, niște oameni de calitate, oameni deosebiți, care ne-au dat și ne-au sponsorizat cu 20 de săculeți de mâncare și 16 saci de grit mineral. Pentru reușita acestei tombole. Tu ești cel mai mic. Începem cu un sac de mâncare. Domnișorule, te rog să extragi un bilet, aveți să fie numai unul. Da, de la mine. Primul bilet extras pentru sacul de mâncare are numărul 244. 244. Primul număr pentru un sac de, un săcuț de mâncare de 5 kg, cred. 244. Hai că dacă nu, o dată de 2. Vreau să ne înțelegem. Nu spune numele nici apropiate, nici știu eu numele care le-am dorit fiecare sau care le avem cumpărate. Dacă nu auzim numărul pe care îl posedăm, nu facem comentarii, ca să meargă și mai ușor, să nu dereglăm bunul mers și să creăm o orientare greșită. 244, primul bilet extras. Ce, Dumnezeu, chiar? Păi ce facem cu biletul ăla? Mâncăm. Nu-l mai punem în găleată, îl punem la rezervă, este un bilet care își pierde valabilitatea. Hotărâm pe loc și imediat. Domnul Dan, ar fi culmea să-l ai chiar tu. Te rog frumos să le dai găleata la băi, să mai extrag un bilet. Următorul băiat.
Olteanu Cosmin. Să băgăm mașina asta de jos în prima, pe cum e vedit. Ăla a fost primul, ăla, da. Locul 1, Sobo Mihalic. 0523 105. Here? Hungary. Facem porumbei în mână cu osul. Eu pot vorbi cu tine. Da. 30166. Romania. La cine să mai spun? La cine să spun? Da. Abad! Aia ați femeie la mână, Feta. Păi o good. Good, e bun. Not lost a lot of weight. Hai, doi inginer. Yeah. Omologat? Da, da. Hai că... Dar uite ce frumos e a lui față de meu. Știi că fă-l aici inelul prima dată. O ca să ți se vadă și el. Stai imediat. 750 Romania. 750 07. Ăsta e al tău? Și ăsta e un pen. Oh. Feel good. Yeah. In good condition. Yeah. But Really? Yeah. Întorce pe aia, uite, femelă. Două femele, toate trei sunt femele. Cehii? Unguri amândoi, ungari, nu? Sevilla, 3 kilometer. Ja, dat is weer een... Primul. Stimați prieteni, vă rog să acordați câteva clipe unei festivități în premieră pentru sportul colombofil românesc. La prima ediție a unui colombodrom în cadrul Federației Colombofile Internaționale, ceremonie și festivitate prin prezența doamnei secretar, prietena noastră, doamna Marta Fanghel, vrem să oferim primilor 3 câștigători un cec din partea organizatorului și o cupă și o medalie pe care o va înmâna personal doamna Marta Fanghel. Acum anunțăm locul 3, domnul Guiu Păvălaș. Și un premiu de 2000 de euro din partea organizatorilor. Sumă la numărul de porumbei care au fost inițial aduși și înscriși pentru colombodromul din acest an. Locul 2, tandem, Habaci Călin și Ungureanu. Vă rog să poftiți! Și un cec de 4.000 de euro. Și cel mai important premiu și primul și locul 1, tandemului Cec și Ciobi Mihali din Ungaria, prietenii noștri de ani mulți, să fie sănătoși! S-au învățat cu locul 1, acum un an sau 2 la Simeria. Gherte. Și acum personal doamna Marta Fanghel le va înmâna medaliile. Pentru locul 3 domnului Guiu Păvălaș. Felicitări! Și domnul organizator, un cec mare, înalt ca el, așa, acopere pe domnul Guiu cu el. E cam mare suma, dar la anul mai bine.
Și pentru locul întâi, prietenilor noștri cehi și ciopii Micalei din Ungaria. Fiți sănătoși! Și tot la această ceremonie, domnul Traian, să-mi permiți, acum o sosi porumbelul As. Iar în continuare, vrem să anunțăm singurul porumbel As al acestui colombodrom, primul FCI al anului 2012. Porumbel în persoana proprietar domnul Sorin Zanfir, secretar al Federației Colombofile Române. Ce onoare pentru el să primească această medalie. Te rog să urci sus acolo pe această creaptă cu numărul 1 și să primești o medalie din partea doamnei Marta Fanghel. Vreau să-i faceți poze. Faceți-i poze să trimită poza și doamnei Sorina Zanfir la Făgăraș. Felicitări, domnul Sorin! Un moment deosebit și pentru el și pentru noi, prietenii lui. Mult succes și toate cele bune! Iar diseară, în cadrul mesei festive, se vor rămâna celelalte diplome și cupe pentru toți porumbeii și conform înțelegerii și planificării pe care este pe internet. Sigur, să fie și de seară un moment frumos și un moment festiv. Vă mulțumim și încă o dată felicitări și numai bine, fiți sănătoși! De seară la 8:30 ne vedem la masa festivă. La mulți ani! Doamna Marta, thank you very much! Domnul Traian, împreună cu familia sa, urăm tuturor invitaților săi distracție plăcută până mâine în zonă. Cât cum nu știi și eu, la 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 la. Paci malul mușul meu, la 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 la. Cât cum nu știi și eu, la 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 la. Tot ce apă bine dau, la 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 la. Au să petrec să beau, la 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 la. Tot ce apă bine dau, la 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 la. Au să petrec să beau, la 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 la. Șapte lanță după băiet, la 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 la, cu mândrile băut, la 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 la. Șapte lanță după băiet, la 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 la, cu mândrile băut, la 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 la. Iau și împrumut, la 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 la. Au că viața-mi place mult, la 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 la. Iau și împrumut, la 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 la. Au că viața-mi place mult, la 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 la. Virusul, la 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 la, dau și la vinerea lui moș, la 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 la. Pădă mă dragi și virusul, la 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 la, dau
și averea lui Moș. La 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 la. Eu să iau și împrumut. La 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 la. Au că viața-mi place mult. La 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 la. Eu să iau și împrumut. La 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 la. Au că viața-mi place mult. La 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 la. Ce ești mândruliță, o să aveți ce băciță. După por și după poală, nu vezi că mi-i spănățană, nu vezi că mi-i spănățană. Pe Valea Banatului, fata mândră ca cinui, fata mândră ca cinui. Stimați invitați, am deosebită plăcere să invit conducerea să facă premierea, după care programul nostru va continua în același mod cum am început. Bună seara! În primul rând ne cerem scuze că am întrerupt muzica. Nu ăsta a fost scopul nostru. Domnul Traian, văd că tot mă desemnează pe mine să iau microfonul ăsta în mână. În primul rând, pentru că domnul Traian este lângă mine aici, aș vrea să răsplătim pentru tot efortul financiar și fizic și psihic pe care l-a făcut în ultimele luni, cu aplauze. Înainte să-i dau cuvântul să ne spună câte ceva, aș vrea să invit alături de mine pe reprezentanta
FCI-ului, doamna Marta Vanghil. Aplauze, vă rog. Și avem un invitat, un invitat special care, din păcate, datorită grevei din firmei Lufthansa, a stat vreo 2 zile în aeroport în Frankfurt, domnul Carl Huang, care a făcut vreo 3 zile din Taiwan până aici. Este fiul lui George Huang, producătorul inelelor pe care le importă FCPR-ul. Și ca să nu mai pierdem timpul, vreau să-i dau cuvântul prima dată doamnei Marta Vanghil să ne spună câteva cuvinte, după care vom trece și la premier. Cupele astea sunt pline cu bani. Domnul cu camera, să filmați banii din cupe. Hello, good evening everybody. It has been a really good race when we think of the very tough weather. I was afraid this morning that they could not release the pictures, but finally they decided to release them at 9 o'clock, although it was not complete good weather. And if you have seen the whole day, here the weather was not quite sure for the pigeons, but there was not other possibility. Avem un singur microfon, am rugat-o să pună câte un stop ca să pot să vă și traduc. Se bucură foarte mult că am avut un concurs reușit, crede dânsa, în ciuda condițiilor vremii foarte proaste pe care le-am văzut cu toții astăzi. Dimineață a crezut că nici nu se va putea lansa și totuși organizatorii au luat decizia să lanseze la ora 9 și consideră că a fost un concurs bun, ținând cont de aspectele timpului de azi. I have seen the pigeons that came back and they were in a good condition. They have fighted against the wind. You could see it on the wings, but they were really strong pigeons. And I think I need to say thank you very much to the organizer, to his helpers on the loft, and to all the people that have helped to make take care of the pigeons all this time. And let me hope that it will be next time much better, that we have better circumstances in the weather in all the countries, because this year was for every country very difficult. Crede că porumbeii care au sosit astăzi sunt adevărați luptători, au reușit să învingă având vântul în față, acest lucru s-a putut vedea pe aripile lor, au sosit totuși într-o condiție bună, reușind să învingă condițiile vremii. În numele FCI vrea să mulțumesc organizatorilor, îngrijitorilor, tuturor celor care s-au îngrijit începând din luna aprilie și până în această seară, ca totul să iasă cât mai bine. Și, deși în toată Europa au fost condiții dificile, în special pentru columbodroame, speră că anul viitor aici la Romanian FCI Grand Prix să avem concursuri mult, mult mai reușite. Thank you very much for all and have a very good night because I think it is all very good organized and all the people that are working here, thank you very much. Vă mulțumește și mulțumește tuturor, vă dorește o seară bună și felicită cu toți organizatorii, inclusiv pentru această seară minunată. Doamna Marta ne va ajuta și la înmânarea trofeelor, dar până atunci îi cer să ne spună câteva cuvinte prietenul meu, Carl Huang, care, v-am spus, a avut o călătorie extrem de lungă. În general durează undeva între 10 și 12 ore călătoria din Taiwan până aici. Însă de ieri dimineața la 6 și până azi dimineața la 9 a stat în aeroport în Frankfurt, blocat de firma Lufthansa care a fost în grevă. Firma lor împreună cu familia Hervold se va ocupa de licitarea porumbeilor, primilor 50 de porumbei în China și sperăm să avem și acolo o frumoasă premieră pentru columbofilia română. Good evening, and
I'm have to say I'm sorry to late arrival for this evening because of the Lufthansa strike in Frankfurt, and I have to stay in Frankfurt for one night. And it's a very honor that I have a chance to be here and participate for the One Love the race in Romania, to have a chance with all of you here, and I think it's a great opportunity to have Asia world that communicate with the I think Romania here, and everybody here is very good chance. Este puțin obosit. Îi pare rău pentru că a întârziat și că firma Lufthansa a făcut imposibil ca el să ajungă vineri, cum era programat aici. Se bucură că în această seară este cu noi și că legăturile între lumea columbofilă asiatică și România se întăresc pe zi ce trece și vă dorește o seară bună. Acum, în aplauzele de noastre, aș vrea să dau microfonul unui om care a muncit și a investit enorm pentru că noi să ne simțim bine azi aici. Unii dintre dumneavoastră să meargă și cu niște sume frumoase de bani acasă, care a fost cam tăcut de vreo 2 zile. Și în aplauzele de noastre dau microfonul domnului Traian Creț. Și vreau să mulțumesc toți participanților care au avut curajul să înscrie la prima ediție Porumbei în Columbodromul României Grand Prix FCI. Mă scuzați puține emoții. Dar, până la urmă, cineva face regulile pe pământ și astăzi am avut o etapă, zic că cât am început de greu, mulțumitoare. Nu foarte bună, mulțumitoare. Mulțumesc celor care m-au ajutat să întreprind această activitate, celor care m-au ajutat să închei la timp lucrările și tot să decurgă normal. Și de aici face parte, în primul rând, familia care a fost alături de mine. Vreau să mulțumesc domnului Marta Daniel, care m-a sprijinit tot timpul acest an. Domnului Tunduc, cu care am fost băgat în horă, să vindem porumbei la groș. Nu în ultimul rând, doamne Marta Daniel, care a avut încredere să-mi ofere posibilitatea să concurăm în lumea bună porumbeii. Încă o dată vă mulțumesc pentru prezență și sper să vă distrați, să vă simțiți bine până dimineață, că muzicanții sunt foarte odihniți. Și au zis că vor să obosească și eu pic să-și facă poftă de somn până dimineață pe la 8-9 și să vă simțiți mai bine și vă mulțumesc încă o dată și aștept participare consistentă și pentru anul viitor, în ciuda lucrurilor care s-au întâmplat, problemelor care am avut anul acesta. Sper un an mai bun și bun venit pentru anul viitor celor care vor să înscrie porumbei în acest Columbodrom. Mulțumesc! Acum ar fi că eu să vă traduc. Dați că vă traduc eu așa cu... Eu pot să vă spun un singur lucru. N-am angajat porumbei aici, că nu m-a lăsat Traian. Și bine au făcut că vă luam banii, asta e clar. Dar... eu știu un singur lucru. Toți porumbeii de aici au avut aceleași condiții. Unii n-au rezistat. Și cei mai buni avem în coteț și în finală și sunt premiați în seara asta. Punct. Și aici se termină columbofilia. Restul sunt discuții.
țin să mulțumesc în numele domnului Traian și în numele dumneavoastră, cred că sunteți în asentimentul meu, celor doi bucătari speciali care ne-au încântat cu bucătăria locală și nu numai. Domnul Vasă Bun, aplauze, mai tare, am... Și domnul Radu Drăgan, nu știu, nu-l văd acolo. Domnul Radu Drăgan e la bucătărie, până la urmă era adevărat aia cu ajutorul și cu bucătarul, da? Cred că vom avea o seară minunată în continuare și cred și eu că anul viitor cei mai buni dintre cei mai buni se vor încumeta. Poate primesc și eu acceptul să bag porumbei să mă bat. Da. Împreună cu doamna Marta Vanghil vom face premierile și vom începe de la locul 10 spre locul 1, crescând valoric și sumele de bani. Așa cum v-am spus, cupele astea sunt pline cu bani. Sunt atâția euro aici, mamă. Nu. Pe locul 10, foarte aproape de locul 1, nu știu cum să-l citesc, Cojocaru plus Plani plus Rusin plus Solomon. O frumoasă cupă plină cu 150 de euro. Nu știu dacă este aici unul dintre cei 4. Dacă nu, dați cupa și banii domnului Traian. Pe locul 9, Golan Baziș KFT Seged, 150 de euro. Căline, dacă poți să iei camera să filmezi și în cupe, mai încolo. Pe locul 8, Luceafărul Columbofiliei Arădene, Chebeleu Dan. A fost de bună augur că l-am botezat astăzi. Aplauze pentru domnul Abaci Călin. 150 de euro la așteaptă cupă. Seven. Ok. Pe locul 6, Craina și Popescu. Nu este aici. Pe locul 5, unul dintre cei mai renumiți crescători din România, domnul Olteanu Cosmin. Pe locul 4, pe locul 4, din Olanda, Jimmy Vos, care câștigă și 1000 de euro. Intrăm acum în zona numelor grele, care pleacă cu niște bănuți și mai serioși acasă. Pe locul 3, șeful de ocol de la Chișinău Criș, domnul Guiu Păvălaș, și 2000 de euro! Hai mai cu curaj, că și mi-i ciudă pe el, dar asta e, nu? Aplaudați! Nu mai trebuie. Pe locul 2, atenție, tot un crescător arădean, de fapt 2. Aba și Ungureanu pleacă acasă cu 4000 de euro!
să nu dai tu mâna cu mine. Eu încolo de treabă. Să nu dai tu mâna cu mine. Ia-i banii, că nu dau mâna cu mine. Ia-i de acolo de supă. Și am ajuns la locul 1. Câștigă suma de 8.000 de euro. Cec Miaric din Ungaria! Aplauze toată lumea! Nu vă duc mâinile, nu? Cehi și Mihalic din Ungaria. Anul trecut, tot și Cicor lua locul 1. Deja e neclară treaba aici. Domnul Habar, îți dă mâna cu toată lumea, vrei? Domnul ne mulțumește că a putut să fie aici seara asta. 7 éve követjük a román galambászatot együtt a magyarokkal. De 7 ani urmărește columbofilia română. Ma mi nyertünk, holnap ő, holnap ő, holnap ő, holnap ő. Azi au câștigat ei, dar mâine poate să câștigă ceilalți, oricine. Valakinek több szerencséje van, mint esze. Alții au mai mult minte ca... Noroc mai multe ca minte. Mai multe noroc ca minte. Nekünk eszünk nem volt, de szerencsénk sok. Ei nu au avut minte, dar au avut noroc foarte mult. És örülünk, hogy itt lehetünk. Și le bucură că sunt aici în seara asta. Én, mint a Pannon Maraton Klub magyar elnöke, iar ca președintele Clubului Pannon Maraton, szeretném a nemzetközi együttműködést nagyon mélyre emelni. Magasra. Tehát, hogy a román-magyar együttműködést szeretném magasra emelni. Nem? Nem? Nem akarok? Nem? Mondjad, köszönjük. Köszönjük szépen, hogy itt lehet. Mulțumesc frumos! Mulțumesc frumos! Da, urcați-vă pe podium sus. Sus pe podium. Căline, să filmezi și banii din cupă. Relațiile dintre vestul țării și dintre Ardeal, columbofile cu Ungaria, sunt foarte strânse pentru că, așa cum știți, noi zburăm săptămână de săptămână în Ungaria și porumbei ăștia bune a lor sunt din aia care i-am pierdut noi la ei. Felicitări și aplauze pentru toți 10 și în special pentru cei 3 campioni. Aplauze și curaj! Ok. Stați acolo până vă pozează cum trebuie. Se dă înapoi. Congratulations. Congratulations. Cea mai grea categorie a unui columbodrom este categoria As. În această seară, sau în această zi, sau nu știu cum să mă exprim, la concursurile astea s-a întâmplat un lucru unic. Există un crescător din România care a trimis 2 porumbei pe numele lui. Unul al lui și unul al lui vecin, a unui prieten care a început și la columbofilie acum. Deci a trimis din propria crescătorie un porumbel care a clasat la toate etapele și a clasat și astăzi și este singurul as la FCI România în Grand Prix, domnul Zanfir Sorin. Secretarul Federației de la FCPR-ul ceva. Singurul as rămas în viață. Domnul Sorin se va urca pe podium singur.
Și domnul Sorin va pleca de aici cu 2000 de euro. Acum cu câți va ajunge acasă, nu se știe, dar de aici va pleca cu 2000 de euro. Aplauze! Domnul Habaș, ai vrea să fii și tu asă? Acum domnul Mihalic vrea să dea un trofeu pe care îl dă în fiecare an. Toată lumea a auzit de regretatul Marian Cosma și numele prieteniei române-maghiare datorită incidentului neplăcut care s-a întâmplat la Vesprem. Domnul Mihalic a adus acum 2 ani un trofeu pe care îl înmână în fiecare an primului porumbel din România și o să-i dau microfonul să spună câteva cuvinte despre acest trofeu. Örülök, hogy itt lehetek. Mulțumește că poate să fie aici. 5 éve folytatjuk a Marian Cosma versenyt. De 5 ani face concursul Marian Cosma. Még 1 év van hátra. Még biztos, hogy itt leszünk. Mai un an concursul ăsta de Marian Cosma. Noi o să fim aici. O să nyertünk, nem tanultuk el bennünket. Nu contează că am câștigat seara asta. Akkor is vagyunk, ha nem. Și dacă nu câștigăm, suntem aici. Találkozunk itt, sokan, jövőre, minél többen. Să întâlnim aici anul viitor cât mai mult. Cupa este înmânată în acest an. Primului porumbel sosit în România a ajuns pe locul 2 a prietenului nostru Habaș Călim. Habaș plus Ungureanu. Aia o duci înapoi anul viitor. Aia e transmisibilă. Nu, o duci înapoi anul viitor. Congratulations. Cu aceasta, festivitatea de premiere a luat sfârșit. Un sezon greu, dar într-un final frumos pentru majoritatea dintre noi s-a încheiat la Columbodrumul Andrei Șaguna și vă așteptăm și anul viitor și sperăm să ne vedem cu toții sănătoși la o premiere de acest gen. Maestre, îți dau microfonul înapoi.